Partidului Național Liberal, domnul Gheorghe Ștefan și Vasile Mustățea. Cred că cel mai bine ar fi să trecem în subiectele conferinței de presă și am să-l invit să vi se adreseze pe domnul Gheorghe Ștefan. Vă rog. Mulțumesc. Bună dimineața. Trebuie să fac un anunț pentru viitor, că asta este ultima conferință de presă pe anul acesta la care particip. O să vă dea probabil altcineva. Eu, vinerea viitoare, voi fi puțin departe de dumneavoastră, la modul fizic, dar nu... Cu gândul voi fi alături. Acestea fiind spuse, vreau să abordez două subiecte. Primul este legat de activitatea total neperformantă a Guvernului Ponta în 2014 și aici vreau să menționez faptul că în 2014, pentru anul 2014, Ponta a promis investiții de 40 de miliarde. După primele 10 luni, investițiile realizate de performantul guvern Ponta se ridică la doar 20,3 miliarde. Asta explică, vă spuneam și data trecută, parcă domnul președinte Mustățea, de unde vine excedentul bugetar al guvernului Ponta, care nu a făcut investiții. Faptic, știți bine că anul ăsta n-au tăiat nicio, n-au inaugurat niciun kilometru de autostrăzi sau de drumuri naționale. În ceea ce privește proiecția de buget pe anul acesta, îmi exprim total insatisfacția și nemulțumirea față de varianta pe care ați văzut-o probabil și dumneavoastră pe site, ca și noi, că n-am văzut nimic scris. Este vorba de reducerea drastică a bugetelor unor instituții care funcționează foarte bine în această țară și care până la urmă chiar și aduc bani. Este vorba despre Ministerul Justiției, dar nu în totalitatea lui, doar DNA-ul are bugetul redus. Sună ca dracu într-o țară în care o instituție îți aduce bani la bugetul de stat, tu să-i tai finanțarea. Dacă va tăia finanțarea DNA-ului, așa cum spunea și doamna Căveși, marile dosare de corupție vor rămâne nefinalizate pentru că nu vor fi bani pentru expertiză. Expertiza DNA-ului, în general, este cea tehnică, vorbesc, este una externalizată. Trebuie să vă spun că astăzi au loc întâlnirile finale între premierul Ponta și cei care vor forma arcul guvernamental, probabil de luni încolo. PLR-ul, știți că ieri s-a aprobat un post. Spun PLR-ul pentru că este încă neînființat, dar este o formațiune sau un grup politic care e destul de... are un procent semnificativ în județul Giurgiu. Vom vedea ce vor mai primi mai departe. Ieri, din câte știu eu, au obținut un post pentru GERA la finanțe. Economie. Sau la economie, pardon. Da, probabil că doamna Harvard nu va pleca de acolo. Astea sunt informațiile despre Mihăilești la sfârșit, când o să puneți întrebări. Eu am vrut să vin neapărat în această conferință de presă, pentru că era programat un alt coleg de-al meu să vină. Doar a murit odată pentru totdeauna ce se întâmplă la spitalul ăsta județean. Văd că lucrurile au degenerat extraordinar. În primul rând, trebuie să vă spun că acuzațiile care mi s-au adus în conferința de presă de la PSP sunt total nefondate. Atât domnul Cuc, cât și domnul Badălău sunt total dezinformați. Eu nici nu am pus să înțeleg
care este crima că domnul Andrei Ovidiu nu mai face parte din acest Consiliu de Administrație. Am impresia că este văzut ca un fel de comisarul catanic. Adică fără Andrei Ovidiu, eu așa o să zic de aici încoace, comisarul catanic, fără Andrei Ovidiu nu poate fi corect niciun examen în Giurgiu. Deci trebuie să-l punem pe Andrei Ovidiu în toate comisiile de examinare ca să putem să asigurăm legalitatea acelor examen. Se pare exagerat și de la locul lui o astfel de afirmație. Motivele pentru care concursul a fost suspendat nu au legătură deloc cu schimbarea din Consiliul de Administrare administrația domnului Andrei Ovidiu. Consiliul de Administrație de la spital, când a organizat concursul, a încărcat două articole din legea numărul 95 pe 2001 pe 2006 privind reforma în domeniul sănătății. În primul rând, a scos la concurs, când a stabilit condițiile pentru cei care vor să se înscrie la concurs, una dintre condiții încalcă legea în mod clar, pentru că au specificat că poate să participe orice persoană fizică absolventă a unui institut de învățământ de lungă durată, cu diplomă de licență. Iar legea, am să vă citesc, articolul 178, aliniatul 2, spune clar, managerul persoană fizică sau reprezentantul desemnat de managerul persoană juridică trebuie să fie absolvent al unei instituții de învățământ superior medical, economico-financiar sau juridic. Al doua treabă pe care au încălcat-o, nu au fost atenți, în luna octombrie, în Parlamentul României, această lege numărul 95 pe 2006 a suferit o modificare. Modificare care nu s-a făcut la inițiativa Ministerului Sănătății, ci la inițiativa unor parlamentari. Astfel că articolul 179 aliniatul 1 a fost modificat în plen prin amendament făcut de parlamentari și teza a doua din acest aliniat sună în felul următor. Consiliul de Administrație are obligația de a contracta experți externi în vederea bunei desfășurări a concursului, a evaluării planului de management și a modului de îndeplinire prin planul de management a criteriilor generale și specifice de performanță cu aprobarea ordonatorului de credite și a prevederilor legale în vigoare. La ce se referă? Aici la ordonanța 34 care reglementează achizițiile publice pentru că acest expert extern trebuie să îndeplinească rolul de consultant. Păi bine, Consiliul de Administrație nu a ținut cont de această prevedere. Nici nu cred că știa că există. Da? Și nu a făcut procedurile prevăzute de lege. Nici nu mi-a cerut cel puțin mie aprobarea. Că dacă îmi cerea aprobarea să organizeze concursul, era normal că îi dădeam această aprobare. Și nu a selectat niciun expert extern. Acum trebuie să vă mai spun un lucru. Că am sunat la Ministerul Sănătății, eu. Am discutat cu persoanele de specialitate de acolo. Și mi s-a zis așa, domnul președinte, parlamentarii care au făcut amendamentul nu au ținut cont de faptul că nu există acest corp de experți externi din care să UAT-urile și Ministerul Sănătății să selecteze experții externi în vederea desfășurii acestor concursuri sau examene, după caz. Și ce facem în situația asta? În situația aceasta mi s-a spus foarte clar că Ministerul Sănătății a formulat un amendament și a retrimis legea în Parlament solicitând să fie scoasă din lege această prevedere până când se formează corpul acestor experți. Și în rețeaua Ministerului Sănătății toate concursurile pentru ocuparea funcțiilor de manager au fost sistate până la lămurirea în Parlament acestei probleme. În aceste condiții, da, eu, pe data de 5, adică vinerea trecută, am trimis către Consiliul de Administrație un document prin care le-am adus la cunoștință aceste încălcări de lege. Da? Și le-am cerut
să dispună măsurile legale, adică suspendarea sau anularea concursului până la intrarea în legalitate cu aceste prevederi legale. Păi, motivația prin care, motivul care a stat la baza acestei solicitări nu a fost faptul că a fost schimbat domnul Andrei Ovidiu cu doamna Stănculescu Florentina în Consiliul de Administrație. Deci nu a avut nicio legătură cu treaba asta. Da? A avut legătură cu faptul că acest Consiliu de Administrație de la spital a încălcat cele două prevederi expres prevăzute de lege. Și pot să demonstrez cu documente. Mai mult, nici mai produce efecte acum numirea de către Consiliu a doamnei Stănculescu în Consiliul de Administrație de la spital. Pentru că luni la ora 10 și 5 minute doamna prefect a atacat această hotărâre. Uitați, am documentul aici, este și ora specificată. Ședința s-a terminat la ora 10. Și la ora 10 și 5 minute, doamna prefect mi-a trimis un document prin care mi-a cerut la cunoștință că a atacat acea hotărâre. Eu nu i-am trimis-o în redacție. Ea mi-a atacat una care nu exista, de fapt, pentru că nu l-avea la conturul legalității. Eu nu i-am trimis. Nici nu scrie aici, cel puțin, numărul hotărârii. E practică mai veche asta. Deci, faptul că a atacat în contencios, se suspendă hotărârea noastră. Andrei Ovidiu, de drept, este, până ne judecăm acolo, în continuare în Consiliul de Administrație. De asta am spus că fără Andrei Ovidiu nu se poate organiza un concurs legal, corect, cinstit în juriul ăsta. El este garantul la toate concursurile. Dar haideți să vă mai dau un lucru, să vă mai arăt un lucru. Consiliul de Administrație mi-a trimis o hotărâre pe care o adoptat-o luni, adică pe 8, în care hotărăsc ei să suspende concursul pentru ocuparea funcției de manager la spital până se soluționează în Parlament problema pe care v-am adus-o la cunoștință. Poate să vă spun cu ce, în Consiliul de Administrație sunt 5-5. Sunt doi consilieri desemnați prin hotărâre de Consiliu, o persoană desemnată de mine prin dispoziție și directorul general de la Direcția de Sănătate Publică, domnul Marinescu, și directorul adjunct economic de la Direcția de Sănătate Publică. Această hotărâre, deci din arcul guvernamental sunt cei doi, nu sunt de la mine. Aia, cei doi sunt instituții descentralizate ale guvernului. Da? Dintr-o instituție descentralizată a guvernului, de la mine. Păi această hotărâre a fost adoptată cu 4-1 în Consiliul de Administrație. În favoarea ei a votat domnul Marinescu, directoarea ajuntă, Florentina Stănculescu și Relu Mănăilă. A votat împotrivă numai Cender, numai domnul Stengel. Stengel. Dar Stengel îl cheamă, sau? Să nu găsești numele, că nu vreau să... Că l-am confund cu Cender totdeauna. Stengel. Deci, cine politizează? Cine politizează în situația asta Consiliul de Administrație? Ce vrea să spună mie, domnule? Păi și ăștia sunt babuini? Și ăștia sunt babuini care sunt din serviciile de concentrate? Niciun consilier nu e babuin. Babuinii sunt mai mulți cu buze, pe evident. Eu vă citesc de aici. Am citit un text, am și scris. Eu... Și toți au buzele de acolo. Nu știu, eu dumneavoastră aveți dreptate, dar eu nu știu ce au zis. Uitați că aici zice, și-a găsit, adică eu mi-am găsit 4-5 babuini care nu-și merită locul acolo, care pendulează între partide. Văd că și la în Consiliul de Administrație sunt babuini, păi numai peste toți unde nu există. Ce hârtie? Această hotărâre aceea... Păi n-a semnat ea hotărârea, a semnat-o președintele Consiliului de Administrație. Dar cum
Deci vreau să vă spun ceva. M-ascultați. Ea a votat. Pentru că Consiliul de Administrație a avut loc la ora... Domnul ziarist, aici se joacă șah. Mă ascultați puțin. E pe șah aici. Cine face prima mutare? Și cine gândește mai multe mutări? Consiliul de Administrație a avut loc la ora 9 de dimineață. Orice vot s-a dat în Consiliul de Administrație, doamna Florentina Stănculescu a solicitat să se menționeze în procesul verbal ora la care a avut loc votul. Ședința s-a terminat la ora 10. Eu am primit documentul la 10:05 minute la registratura instituției mele. Mă înțelegeți? Înainte, eu știu, eu sunt sigur că atunci când mi-a trimis doamna prefect, o să verific acum, când mi-a trimis hârtia, nici nu era depusă la, la instanța de contencios administrativ acțiune. Cine e doamna prefect? Pix, doamna prefect. Îmi pare rău. Păi acum haideți să vedem. Cine vrea să politizeze? Dar nu e clar pentru tot orașul ăsta, pentru tot spitalul, că PSD-ul dorește să-l pună pe domnul Pic. Nici nu mai se ferește domnul doctor Pic să spună că nu vrea funcția de director. Tot ce se face, tot ce se întâmplă acolo, da? Se face în această idee să fie numit domnul doctor Pic director. A mai fost și ne-a demonstrat de ce e în stare. Da? De expert vine. Da, înainte, pe data de 5. Când trebuia să mă organizeze un examen mai ei. Nu era legea, nu era... Nu. Și de ce nu s-a organizat? E ușor. Atunci nu știu, Consiliul de Administrație n-a organizat, nu știu. Nu știu. Vă spun eu. Deci vă spun de ce. Atunci... Le-a fost frică, era domnul Cuc președinte și Cuc nu e în stare de nimic, sau nici nu e în stare să organizeze nimic pe lumea asta. Da, el e vinovatul, el n-a organizat concursul. Da? Din punct de vedere legal, domnul Herbete, mai poate să organizească acest mandat? Da, poate. Pentru că știu că legea presupune de două mandate de maxim 6 ani. Nu mai citiți legea, poate. Cât vrea muștilui și ai consiliul de administrație. Numai președintele României are două mandate. Acum să vedem dacă prin noua legislație introducem asta și la alte categorii de demnitate. Nu am participat. Deci mă întrebați pe mine, vă rog eu, domnul ziarist, nu mă întrebați pe mine ce discutați la conferința de presă a lui Mihai Petre. Pe mine mă întrebați despre ce vorbesc eu aici, da? Mă înțelegeți? Și pe mine mă întreba ce se întâmplă, cine politizează. Păi ce înseamnă, în ce țară ne aflăm? Ce o rog public? Dice ce o roagă de unde? De ordin public, nu o roagă. Pe doamna Pix, prefect Pix, să ia măsuri, trebuie o anchetă acolo. Auzi, domne, alo, să vedem dacă serviciile prestate sunt cele care ar trebui să fie. Dumnezeule, ce expresii! Trebuie să mai învățăm limba română. Trebuie să se termine cu lupta politică de la Consiliul Județean și să facem ceva pentru cetățenii care ne-au ales. Are, da. Auziți? În ce calitate dă el ordine doamnei prefect? I-a dus la cunoștință că Ministrul Sănătății a trimis o comisie de control anul ăsta acolo. A făcut controlul de la A la Z și nu i-a găsit nimic lui Mihai Petre. Nu l-a găsit cu nicio bucățică de cicățel sau de altceva. Dacă mă aduc poze de acolo, din spital, din mizeria care e în spitalul ăla, apar de câteva saloane. Dumneavoastră ați trecut prin spital, domnul, ascultați-mă puțin, nu mă duc de mult acolo. Am să vă spun ceva. Deci ascultați-mă puțin, da? Acolo problema, nu la spitalul din Giurgiu, dacă vreți, mergem la toate spitalele din România, nu la Giurgiu. Domnul, pentru că s-a schimbat contractele cadru din vara anului ăsta cu Casa de Sănătate și spitalele în acest moment, da, nu mai, aproape nu li se mai dă bani decât de salarii. E o nenorocire, trebuie neapărat să intervenim, să revenim la aceste contracte, pentru că în felul ăsta spitalele din sistemul public nu mai pot fi susținute. Ca atare, eu am fost nevoit și știți bine, că de asta nu spune domnul Bădălău, că le-am dat, în afară de faptul că le-am asigurat acum
11.200.000.000 să plătească arierate din spate, însemnând bunuri și servicii, inclusiv utilități, materiale sanitare, reactivi, medicamente și alimente. Le-a mai dat 900.000.000 care nu au uitat pe arierate, sunt cheltuieli curente, să achite apa la furnizorul de apă, să nu oprească apa într-un spital, că dacă se oprește apa e grav. Le-am dat acum, astăzi, le-am semnat ordinele de plată, astăzi. 570.000.000 să facă igienizare la spitalul de la Vadulat și le-am mai dat 1.920.000.000 să achiziționeze frigidere pentru fiecare salon și să pună aer condiționat în fiecare salon. Da? Deci noi am făcut și vom face în continuare toate eforturile pentru a sprijini spitalul, da? Dar credeți-mă, dacă nu modificăm structura actuală a contractelor cu Casa de Sănătate, nu putem să mergem la infinit așa. Vă spun din tot sufletul. Dacă îți bani ai dat acum, mai când este un bolon de domnule. Și comisia să știu dacă nu. Păi stați puțin, nu e bine că le dau? Nu, e foarte bine, dar nu. Domnul președinte, și o să vedem noi lucrurile astea în stadioane? Păi doamne, domnule, astea credeți că eu vorbesc prostii? Nu, că vorbiți la banc, dar sper să le și vedeți. Deci, doamnă, eu astăzi am semnat ordinul de plată. Pentru frigidere și pentru achiziționarea aer condiționat, sistemelor de aer condiționat. Pentru că vă spun eu, medicii au aer condiționat, dar pacienții pentru pacienți fac, da? Și pentru a putea, acum hai să zicem că e frig și mai poate să țină la fereastră, ia ceva de acasă cu mâncare, dar trebuie să aibă fiecare salon un frigider unde primește și el de-l vine în vizită ruda să-și pună ceva de mâncare în frigiderul ăla. Doamna doctor Dinu. Doamna doctor Dinu, ne scuzați, da. Da. Deci doamna doctor Dinu și domnul doctor Pic. Domnul doctor Mihai Petre, nici cel puțin nu și-a depus dosar. Păi de ce mă acuzați pe mine? Domnul doctor Pic de la PSD, susținut de PSD, doamna doctor Dinu de la PNL. Da. Despre ce vorbim aici? Da? Deci credeți-mă, nu mă interesează cine va fi director. Trebuie să se organizeze un concurs legal. Dar cel... Regulamentul de organizare a concursului când a fost elaborat? Mai de mult l-am modificat eu, zilele. Nu pot să vă dau o dată, cred că din mai este. Din mai era apărat și aveam da. S-a sesizat... Nu m-ați înțeles. Între timp s-a modificat legislația. Are vreo influență, domnul Lăstăr Iștean, că doamna Dinu candidată la funcția de președinte? Eu te rog frumos, eu aici am venit la o conferință de presă serioasă, nu să faceți dumneavoastră tot felul de întrebări. Păi și pe aia a atacat-o doamna prefect. Și pe aia, ieri mi-a venit, la sfârșitul programului. Ascultați-mă să vă spun până la capăt, nu vreți? Da? Și pe aia mi-a venit, n-a așteptat nici să o primească, mi-a atacat-o și pe aia. Aici problema este și mai gravă, că până îmi trimite citația tribunalul, se termină anul, deci nici cel puțin nu am șanse să mă judec pe ea. Și o să o las pe doamna prefect să facă ce vrea, că noi câștiga la anul în instanță, o să mă îndrept împotriva ei și o să iau 21 de miliarde de la ea. Că n-am ce să fac. Spun în direct dacă este vorba și despre un medic diabetolog pentru copii. Dar pe toate posturile de medici care avem lipsă în structură, da, am semnat să se organizeze concurs. Inclusiv pentru gărzi, că avem probleme și acolo la gărzi, da? Păi s-a mai scos la concurs, acum ce se... S-a acolo, te tratează ca pe ultimul, 3 ore am stat acolo, 3 ore. Medicii de acolo nici tu să adreseze de pacientul. Deci, dar de ce nu faceți niște sesizări oficiale când da, se întâmplă ceva? Da? Păi cui? La oricum, la spital, la mine, de exemplu. Îți vine să duci cu pistolul acolo. Știți care este problema la UPU? Pentru că nu toate bolile cu care se prezintă acolo o persoană este de competența urgențelor. Nu spuneți asta, că am mers acolo cu... Deci eu unu, că acea amânare s-a făcut, dar am avut să vi-l spun, a fost, că cu toate că este subfinanțat, da? Eu de la Consiliul Județean, mai reparăm, ce putem să reparăm cu sprijinul Consiliului Județean, da? Cred că este corect să avem câte un fricat,
Da? E corect sau nu e corect? Da? Și se le plătește arieratele. Deci eu pentru asta am venit. N-am venit. Cred că este prevederea aia din lege cu expertul extern, cred că aia este foarte bună. Să vină cineva din afară, să evalueze ăla corect, să nu mai... Nimeni n-a zis nimic, n-a atacat nimic doamna prefect când se țineau și dânsa a participat la sediul PSD-ului când se reparcă, nu a vrut să se ducă acolo. Surle și trâmbițe, da. Atunci n-am văzut pe nimeni să scrie cu acest balamuc. Păi, da. Politicienii, că noi n-am niciun interes. Și da. Cu acest balamuc să terminăm odată, da? Să terminăm cu această politizare. Nimeni nu ia nicio măsură. Păi vedeți cine politizează? Vreau să văd și eu, că l-auzeam, de exemplu, pe domnul Mihăiță, era așa foarte fericit cu ordonanța 55. A trecut cum a trecut prin Senat. Noi am atacat-o la cort. Motivele sunt clare. Odată, nu există motiv. Doi, nu poți să faci modificări prin ordonanță pe legile electorale. Supleant. Acum e aberant că dacă unul... Să aibă un partid care n-a participat la legile din 2012 locale, este aberant să aibă listă de supleanți. Păi nu și-a fost dată numai pentru 45 de zile. Conda legea de respingere, că dacă Curtea Constituțională o găsește neconstituțională, trebuie respinsă, să stabilească și ce se întâmplă cu acești aleși locali care au migrat într-o parte sau altă. Nu știu. Noi politicieni vorbim despre actele pe care tot noi le facem, că sunt de la un partid sau... Dar care noi? Iar vorbim noi. De ce să vorbim așa la o grămadă? Și peseniști vorbesc la fel, PMT-iști vorbesc la fel, dumneavoastră la fel. Adică ce? Pesediștii ce au spus? Că am dat noi ordonanța 55? E posibil. Dar noi am dat ordonanța 55? Cum? Te-ați dat altele, dar cum? Dar vorbim de niște acte pe care... Mare o măsură care ar trebui să învețe toată clasa asta politică ceva. Se pare că a trecut repede cu votul. La ce vot vă referiți? Votul pentru PNL, de ce am încălcat? Ce am făcut noi? Politicienii rămân aceiași. Domnul, spuneți și mie, de la 16 noiembrie și până astăzi, ce a greșit PNL-ul? Da, sunt dracului, păi stândeam la conferință de presă sau la simpozion. Păi deci vedeți, dacă voi, auziți, dacă voi ziariștii... Păi nu s-a întâmplat nimic, nu s-a întâmplat absolut nimic. Întrebarea este peiorativă. Nu, întrebarea este peiorativă. Vă rog frumos, de asta v-am zis să păstrăm o anumită decență. Deci întrebați-mă de ce a venit domnul Blaga, dar nu îmi puneți întrebarea dacă a venit să mă felicite, da? E peiorativă în momentul ăsta când mi-o puneți. Da? Deci în toate organizațiile județene și, da, indiferent că a avut un rezultat mai bun sau mai prost, cei care au luptat, că n-au muncit toți și n-au luptat toți în campania electorală și nu i-am invitat decât pe cei care au muncit în campania electorală, da, am făcut o întâlnire cu ei ca să le mulțumim pentru efortul pe care l-au depus. Deci n-a fost nici cu festivism, n-a fost nimic în acea întâlnire. Eu am scris că a fost întâlnire de socializare, bine? Nu vreau să scrieți ce doriți, nu vă dau eu... Domnul Jim Diaconescu, dacă m-ați întrebat de fiecare dată când scrieți ceva în ziar, dacă e bine, v-aș răspunde și acum. Deci v-aș răspunde și acum, dacă m-ați întrebat de fiecare dată. Da. Haideți, domnul Mănăire, haideți să trecem, să terminăm conferința de presă. Dacă... N-a fost, domnule, niciun pum, acum dă-o încolo. Eu, auziți, credeți-mă, dacă dă cineva un pum și, mă rog, e o persoană solidă, îi dă, rămâne cu niște urme, îi se sparge buza, îi se rupe un dinte, ceva, nu a fost, este o exagerare. Da? Da, haideți. Păi până acum, mie mi-a zis că i-a dat un pum în gură. Acum i-a dat în piept? Nu e. Băiatul ăla are probleme cu organizația de tineret.
Eu nu mă bag pentru organizația de tineret, este o organizație externă și ei hotărăsc singuri ce au de făcut acolo. Deci nu sunt în subordinea organizației mari și le-am cerut să și rezolve problemele interne. Nu știu, treaba lor. Fac ce vor. Vreți democrație? Vreți să mă bag eu peste ei? Păi atunci îi lasă să-și rezolve problemele. Domnul Blaga, ai pus anumite măsuri în organizația județeană pentru perioada următoare? Nu. Domnul Blaga ne-a felicitat pe fiecare pentru munca care a făcut-o, mai multă sau mai puțină. Ne-a făcut câteva recomandări. Păi vedeți, de asta v-a întrebat. A venit să conferiști. N-a spus. Păi, domnule, n-ați înțeles, da? Crede-mă că și atunci când cineva... Dumneavoastră a spus o întrebare peorativă, credeți-mă. Da? Deci n-a s-a întâmplat acolo nimic și din comun, nu a fost... Dacă colegul meu poate să confirme sau vreți să spuneți ceva pe tema asta. Nu. Deci, în orice caz, să știți că nu a venit să mă schimbe cum deja scria prin presă, că a vine să-l schimbe pe Mustățea. Nu știu de domnul Ștefan dacă voiau să-l schimbe presa, dar pe mine 100% cred că voia să mă schimbe. Nu știu. De asta, domnul Bean vrea să vă ia locul și domnul Ștefan, domnul Popac. Vreți să comentez asta? Am văzut poza cu Popac, face și prietenie. Da. Vă dărăm adeplarea că dumneavoastră vezi că îi trecutați pe domnul Bean. N-am văzut. Eu nu execu corect. Deci eu, pe față nu există niciun fel de... Faci referire la un articol care a apărut în presa online. A apărut, întrebați pe cel care l-a scris, eu n-am nicio legătură cu articolul ăla. Da? Și ca de obicei, v-am comandat cuiva până... Eu v-am zis cuiva să scrie ceva despre mine? Sau despre adversarii mei? Nu. Da? Întrebați autorul de ce a scris. Eu mă aștept ca domnul Beanu să facă o conferință de presă și să nege tot ce a scris acolo. Să nege tot ce l-acuză. Eu știu un singur lucru. Că din momentul în care a venit în PNL, l-am primit cu inima deschisă, asta bolnavă acum cu două stenturi, l-am primit cu ea deschisă. Și atunci când am avut... conferința de la ales președinte la municipiu și când am fost eu ales, am spus în fața la tot activul PNL că voi face echipă cu dânsul, el la municipiu și eu la județ. Ce bine, am spus-o și aici de față cu el la acel lucru, da? Deci eu nu am, eu știu așa că oamenii de onoare când bat palma se țin de cuvânt. Dacă au alte obiective între timp, ar trebui să le spună. Da? Și să le rămurească. Eu nu am nimic cu dânsul să știu. Deci e ceva... Pe față. Pe față. Da, cred că dumneavoastră știți mai multe decât știu eu. Păi bănuim, bă, nu știu. Iar știi tu totul. Presa știe tot. Dacă îmi permiteți, domnilor președinte, am și eu următorul lucru de făcut. Grupul elevilor liberali de aici din Giurgiu, care este condus de Ionuț Adrian Iran, care este și președintele la nivel național al acestei structuri, în perspectiva aniversării a 25 de ani de la Revoluția Română, inițiază o acțiune. Despre ea vă voi trimite un comunicat de presă și asta vreau să vă rog, să aveți răbdarea să-l citiți și dacă vă place... Să invite toți politicienii că vin cu calaticul. Să-mi lipsesc. Pii, sunt minori.